Nimeni nu-ți zice asta despre gândurile tale. Gândurile tale negative nu apar din neant, prin surprindere. Apar pentru că ești complet deconectat de sursa ta adevărată. Pentru că nu respiri, nu profund, nu conștient. De parcă oxigenul ar fi pe bani grei. Și tot ce faci în fiecare zi este să supraviețuiești. De unde vine și denumirea supraviețuire. Luptă sau fugi. Respirația este cea mai puternică unealtă, în același timp cea mai simplă și cea mai subestimată, pentru a-ți prelua controlul minții tale, emoțiile și starea de spirit. Când te regăsești într-o situație stresantă, de furie sau nervi, oprește-te, inspiră adânc cu spatele drept și capul sus. Adu-ți atenția aici, după care acționezi proactiv, din inimă. Vrei să schimbi viața prin respirație? Începi cu un obicei simplu de 2 minute, de 4 ori pe zi, în care respiri profund, relaxat și conștient. Lasă mesajul respirație în comentarii dacă simți că și tu ai neglijat respirația cam mult.